I've been putting on a fake smile, even though I'm wasting time. I don't wanna be trapped in a box, trying to be like the rest when I'm not. I just wanna go my own way, gonna let the past burn down. Cause honestly, don't wanna be stuck in boring conversations with you. With you, I'm gonna leave it all behind, find myself, I'm gonna start over new. Yeah, I'm on my way now. I'm on my way now. I'm on my way now. Vă spun neața, deși e 1:30 și am de dat multe explicații, având în vedere unde mă aflu, având în vedere că n-am vorbit deloc cu voi până acum. A început puțin ciudat vlogul ăsta pentru că nu m-am organizat cu el în timp util și nici n-am știut exact ce format vreau să urmez. Însă, ca să știți unde mă aflu, sunt în Cluj, în casa prietenei mele Patricia, cu ocazia galei UAD din Cluj. Am plecat ieri seară din București, am plecat cu avionul pe un zbor super rapid, în 40 de minute eram aici în Cluj, ceea ce mi s-a părut wow, să străbat o distanță atât de mare într-un timp atât de scurt, e super beton, pentru că eu am mai fost o singură dată la Cluj, atunci am fost cu mașina și am făcut multe ore până aici. După ce am ajuns, am stat foarte mult de vorbă cu ea, cu Patricia și cu Emil, prietenul ei, ne-am culcat undeva în jur de vreo 3:30-4, ceva în zona asta și am dormit până acum. Am dormit ca o peșniță până la ora asta, că eram destul de obosită și a fost liniște, nu m-a deranjat nimeni, astfel încât am reușit să mă odihnesc puțin. Am ajuns, cum vă spuneam, la ora 11, pentru că am avut un piculeț întârziere, dar în avion a fost una dintre cele mai drăguțe faze din luna asta, poate chiar din viața asta. Două dintre fetele care erau pe avion, stewardezele, m-au recunoscut, iar una dintre ele a fost atât de drăguță, atât de, Doamne, atât de caldă și atât de, nu știu, atât de frumoasă îmi vine să spun. M-a luat în brațe, m-a pupat, mi-a spus că se uită la clipurile mele și după ce am vorbit foarte, foarte puțin cu ea mai târziu, a venit și mi-a adus și niște bombonele și un șervețel pe care probabil ați văzut că am filmat, unde mi-a scris un mesaj. Și a fost foarte drăguț, că unul la mână că nu mă așteptam și doi la mână m-a frapat gestul, chiar dacă e o chestie minoră, dar m-a super frapat și a atins gestul și am rămas așa cu un gust foarte, foarte, foarte plăcut. Cred că a fost cea mai plăcută călătorie din viața mea și am să mai inserez odată poza cu șervețelul pe aici ca să vedeți. Și în borcanelul ăla mi-a adus niște bombonele tofifi și niște napolitane, parcă, pe care le-am linșat de atunci, le-am mâncat imediat, dar e vorba de gest, de principiu și de căldura pe care a avut-o așa în voce și atenția pe care mi-a dat-o. Iar în cazul în care se uită, mulțumesc mult de tot, chiar a fost cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat în ziua aia, cu siguranță, ieri adică. Bun, apoi am ajuns, v-am spus, am stat foarte mult de vorbă, m-am trezit acum și totuși, ca să vă zic ce Dumnezeule caut la Cluj, sunt aici cu ocazia galei UAD, adică Gala Universității de Artă și Design din Cluj, și am fost trimis aici de Pervol, adică sunt reprezentantul lor, ca parte din juriu. Voi juriza această gală pentru că aici își vor expune colecțiile tineri designeri absolvenții ai galei ăsteia și voi face parte din juriu. Urmând să aleg două dintre ținutele mele preferate ce vor apărea în cadrul galei ăsteia. Așa că mă bucur mult de tot, sunt chiar super entuziasmată. Este și prima dată când particip la gală și prima dată când stau la Patricia și prima dată când o să apuc să văd un pic mai mult din Cluj. Nu foarte mult, pentru că nu stau decât 2 zile, cred, cu totul, 2 sau 3 zile, ceva de genul ăsta, încă sunt un pic zombie, dar oricum mă bucur mult de tot să fiu aici și mulțumesc mult și vouă pentru recomandări, că v-am întrebat pe Instagram și pe Facebook cam ce aș putea să văd, ce aș putea să fac și mi-ați lăsat acolo mulțime de recomandări, așa că mulțumesc tare mult, sunt super recunoscătoare. Acum că v-am pus la curent cu asta, mă întorc înapoi la lume, că m-am izolat un pic aici ca să vorbesc cu voi, o să beau o cafea, să mă dezmetice, să mă trezesc un pic și să mă joc cu pisicile, că poate n-ați văzut, dar Patricia și o etichetă cu 7 euro. Patricia are 3 pisici care sunt super mega adorabile și iubitoare și aștept să le zmătocesc. Aici, în casa Patriciei, se află multe vietăți interesante. Sunt 3 pisici pe care bănuiesc că le-ați văzut până acum, foarte iubitoare, și de asemenea există și acest obiect, care înțeleg că este o husă de telefon în dimensiune 4D, 40D, nu știm exact ce e chestia asta, dar avem o husă de telefon. Un băiat foarte fricos. Yeah. Care își ține la puțele ca un iepure. Poz. Altele 3 integrale.
Am crezut că zice altceva, m-a speriat un pic. Da, mie îmi place mai mult accentul acela de styling, cu șosetele trase până sus de tot. Deci eu cred că o să rup YouTube în două. Emil, Da. nu vrei să-ți ieși niște suspenders pentru șosetele alea? De ce? Dar nu pot să-mi iau pantalon cu glezna goală și vreau să fie afară vopsit gardul și înăuntru leu. Da, dar este și dacă nu-l tragi, tu vezi ce tare să tragi că nici măcar mai ții călcâi pe călcâi. Filmai super. Da. Nu știu încă nimic, pe rog, nu mă întreba, că deocamdată n-am închis lista, deci nu. Trecut a avut party gay la care au venit peste 5.000 de oameni. Agitație și un freamăt aici în casă pentru că toată lumea se pregătește, se machiază, se coafează, se îmbracă. Patricia aleargă de acolo până acolo, are o plasă, nu știe ce să fac cu ea, să-și o pună pe ea, să-și o pună pe ea. Arată-ne plasa, ai plecat cu plasa. Nu mai ei? Pe tine? Ok. Eu sunt relativ machiată, atât cât puteți vedea așa în lumina asta foarte puternică pe care voi încerca să mai temperez un pic. Dar ca idee cam așa voi fi și încerc să vă arăt rochia, uite cam în felul ăsta până mă ajută cineva cu filmarea, ca să înțelegeți câte ceva, căci oglinda în care am filmat e un pic cam jos și nu cred că vă dați seama exact. Ideea e cam un soi de pânză, așa, nu știu cum să-i spun, o chestie foarte frumoasă, cu dantelă, aici pe partea bustului, iar în partea asta am așa o bandă care ține sânii acoperiți cât de cât. Cam așa, iar odată ce coborâm în talie, dacă vedeți, începe fusta, care e una foarte, foarte largă și foarte frumoasă. Pe un scaun și cu cealaltă parte. Treci liniștită. Mă mai nervos să fiu cu cap. Da, suntem în backstage la Oade și îl avem aici pe Alejandro, care tocmai primește o podoabă capilară deosebită, pe care o vreau și eu, dar am înțeles că este făcută la comandă. Prin urmare, nu cred că voi avea șanse, însă el este o fabuloasă. Patricia aici lângă mine, noi blocăm drumul de principiu, dar am vrut să venim un pic în backstage ca să vedem cam care e atmosfera, ce fac oamenii, ce se întâmplă și după cum se poate vedea, este mare vânzoleală, aglomerație, haos, mama. terminat gala, am ieșit afară în exteriorul mall-ului, bănuiesc că este aici, nu? Este un mall care se numește Platinia Shopping Center și suntem acum foarte sexy pe un canapeluț aici în spatele meu cu un păhăruț de vin. Fetele fumează și așteptăm să termine și Emil de pozat ce mai are de făcut pe acolo ca să plecăm și noi acasă, pentru că ne dor picioarele. Suntem aici de multe ore, am venit și un piculeț mai devreme cu ocazia backstage-ului, ce vă spuneam mai devreme că a trebuit să fac eu niște poze, să văd așa cam care-i treaba. Și a fost foarte mișto, am înmânat cele două premii, câștigătorii mei fiind Alexandru Pop și Paula Clitan, care chiar mi-a plăcut foarte mult, a făcut niște chestii foarte pe gustul meu, pe stilul meu așa. Iar în rest, efectiv am stat și am privit și am admirat colecțiile, care majoritatea minunate, altele foarte ciudate, dar hey, avem gusturi și stiluri diferite. Da, a fost foarte fain, a fost cea mai faină. Aș purta tot din colecția. Vai, mi-a atât de foame. Da! Vrei sos? Da, Ce? maioneză. Și o maioneză, vă rog, și un ketchup.
2 Sprite fără gheață. Și de ce am ajuns și la această gură de Ronald McDonald? N-ai gură de Ronald. N-are gură de Ronald McDonald. Adică Ronald McDonald are conturul de la gură curat. Da. E gen laser cut. Triunghi isosceler ăla cu 2 laturi egale și una nu, așa-i? Nu, el e pe editorial realness, știi, cu marginea de la buze blurred. I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. I am made to be free. I am made to be free. Well, I am made to be free. Been thinking about myself and myself only. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to. Before I 5 și 13, să rugați să se asigure că toate bagajele de mână sunt depozitate. Mulțumim pentru atenție. Gata, sunt înapoi în București, la mine pe canapea cu blănoșii mei de vreo 20 de minute. Am aterizat în București cu o oră întârziere, bineînțeles, pentru că am plecat mult mai târziu din Cluj-Napoca, însemnând că am plecat cu o oră întârziere, cred că era mai bine de o oră ceva în zona asta și am stat destul de mult prin aeroport, însă zborul a fost foarte ok, am făcut, nu știu, 35 de minute, maxim 40 de minute, super, super rapid, așa cum a fost și la dus, atâta tot că a durat foarte mult cât timp am așteptat, pentru că a fost nu știu ce întârziere cu un avion din Barcelona, al Wizului, n-am înțeles, în fine, a fost ok, până la urmă am ajuns. Zic să vă pun la curent cu ce am mai făcut în cursul zilei. Ați văzut în mare parte, mai puțin momentele în care ne-am plimbat, căci și atunci n-am scos camera cu fiecare ocazie, dar de principiu am fost și am mâncat, astea le-am filmat sigur, mâncarea trebuie întotdeauna să apară în vlogurile mele și dacă ați văzut am mâncat prima dată la un restaurant numit Collins, parcă. Dar a fost foarte bună mâncarea, am mâncat un piept de pui cu ceva, niște cartofi, cu niște sos gorgonzola, cu niște brocoli, foarte drăguț. Am băut o limonadă super bună, că despre asta voiam să vă spun, că piept de pui ați mai văzut voi în general. Dar am băut o limonadă foarte bună cu mere și sos de caramel sau ceva în zona asta. Și a fost super, super bună, una dintre cele mai bune pe care le-am băut în viața mea. Și îmi dau seama că probabil e plină de chimicale, că altfel nu știu cum ar introduce caramelul ăla acolo. Zic și eu, nu știu, nu mă pricep, nu sunt expert în carameliciuni, dar a fost super, super bună și chiar mi-a plăcut foarte mult. Iar de acolo ne-am mai plimbat un pic și am ajuns la această cofetărie Mozart, pe care mi-ați recomandat-o foarte multe și foarte mulți dintre voi, căci vă întrebasem pe Instagram de blocuri, lucruri și chestii pe care le pot face în Cluj. Bineînțeles că n-am putut să fac nici, cred că nici 5% din ce mi-ați recomandat acolo, dar voiam doar să vă mulțumesc în cazul în care n-am făcut-o deja, că nu mai știu ce am vorbit cu voi zilele astea și ce nu. Voiam să vă mulțumesc foarte mult pentru recomandări, le am acolo, sunt notate și voi mai ajunge curând de tot la Cluj, astfel încât sper ca data viitoare să am timp să fac mai multe chestii. Unul dintre cele mai recomandate locuri de către voi era acest local Mozart, această cofetărie Mozart, care într-adevăr a fost foarte, foarte plăcută. Era muzică clasică, vă așteptați, Mozart să fie muzică clasică, mobilier vechi și niște prăjituri foarte bune, prăjituri care aveau gust, care mi-aducea foarte mult aminte de bunica mea, chiar dacă nu erau neapărat niște prăjituri pe care le făcea ea, dar era gustul ăla de prăjitură făcută în casă, fără nimic chimic în ea, cred că era frișcă pregătită din aia din smântână și aluaturile erau foarte bune, niște pandișpanuri siropate, mamă, geniale au fost prăjiturile și am fost acolo cu Patricia și cu prietenul ei Emil și ne-am luat așa la comun, ca să zic, adică am luat fiecare câte ceva diferit și am mâncat din fiecare ca să gust cât mai multe lucruri și au fost super, super bune și am stat acolo câteva ore în care am vorbit, efectiv vorbeam, a fost așa un debit verbal avansat și
masiv, astfel încât am tot stat și povestit și nu ne-am dat seama când a trecut timpul. Iar odată ce am plecat de acolo, am mers direct la apartamentul lor, mi-am luat băgăjelul și am plecat înspre aeroport. Iar de acolo, ați văzut zborul, am avut un loc foarte prost, am stat la culoar, de asta n-am putut să filmez exact decolarea, aterizarea, ceea ce fac eu în mod normal când sunt vloguri de călătorie, dar în afară de asta n-am plângere, a fost chiar foarte ok, un zbor rapid, foarte bine. După care am ajuns înapoi acasă, iar acum mă uitam la blănoșii mei care se fugăresc pe aici așa ca niște simpatici ce sunt. Ne-am drăgălit, ne-am iubit un piculeț mai devreme. Mă duc acum imediat după ce termin de vorbit cu voi să le dau un pliculeț de mâncare, cu toate că au primit și azi dimineață, dar să mă asigur eu că sunt ok. După care să mă despachetez și eu să fac un duș și mă bag la pat. Am vrut să zic la culcare, dar v-am zis la pat. Sunt destul de obosită. Mă bag în pat la culcare pentru că mâine iarăși avem o zi încărcată de evenimente și după cum v-am spus nu închei vlogul aici, vreau să mai fac și pentru mâine, așa ca să fie unul mai lunguț. Mâine în primul rând mă trezesc de dimineață că am de lucrat niște chestii și nu mai am energie în seara asta, așa că mâine mă ocup de capitolul ăsta. După care la ora 12 mergem în AFI pentru că cred că v-am spus în ultimul daily vlog, adică cel care a fost înainte ăstuia, v-am spus că s-a lansat o colecție la Dior Backstage și a apărut în Băneasa prima dată acum cred că vreo 2 săptămâni, iar de mâine apare și în țară, în orașele mari din țară și apare și în câteva dintre mall-urile din București. Iar mâine e lansarea din AFI și m-au invitat și pe mine, așa că o să mă duc acolo. După care mai pe seară avem acel eveniment World of Instagram, despre care v-am spus, unde voi fi speaker și voi vorbi și voi povesti despre ce fac eu cu Instagram în general. Dar ca să nu mai lungesc, despre asta veți vedea cel mai sigur mâine. Momentan noapte bună și ne auzim în zi. Multos pupicios, clujenos, știți voi. Revin. Neața la băieți și fete, eu voiam doar să raportez respectuos niște outfit pentru astăzi, cel puțin pentru prima parte a zilei de seară. Nu sunt sigură, dar s-ar putea să mă schimb pentru evenimentul de seară. Însă, pentru moment, să vă arăt ce port, am pe mine un mileu sau un semi-mileu așa foarte drăguț de la H&M pe care vi l-am arătat într-unul dintre daily vlogurile anterioare. Vă arătasem eu atunci, fiind chiar cu site-ul în față, că îmi plăcea o rochie de la H&M și eram așa foarte indecisă ce mărime să-mi iau, pentru că mie mi-ar fi trebuit în mod normal un 36, mai avea doar 34 și 38 și 34 mi-era că mi-e mic la piept, 38 mi-era că mi-e mare pe de-a întregul, 36 n-aveau, prin urmare am riscat și am luat un 34 și să știți că îmi vine, e foarte ok. Să zic că, uite aici la piept, nu-mi încape sutien, dacă vreau să-mi pun sutien la rochia asta nu pot, dar altfel îmi place foarte, foarte mult, este chiar foarte, foarte drăguț. De asemenea, pe lângă rochița asta minunată am sandalele astea pe care le-am luat din Spania, din Malaga, atunci când am fost, cele de la Xti, care înțeleg că se citește Porti. Mai am ceasul de la Splendor, o brățărică, nu știu de unde este, niște cercei de la H&M pe care vi voi arăta de aproape și acest poșituț Louis Vuitton, poșet Metis. Stați așa să întorc camera să vă arăt ce față am, imediat. Și cam aceasta mi este fața și îmi dau seama că sunt foarte albă, asta pentru că mă aflu chiar aici în fața geamului și cade o lumină foarte plăcută, foarte caldă pe mine. Mă bucur că în sfârșit e însorit, în sfârșit nu mai sunt nurea crunți și nu mai plouă și să sperăm că va ține treaba asta, că aș vrea și eu să mă bucur de vară. Arăt cam în felul ăsta, mi-am făcut niște bucle drăguțe așa foarte legere, un pic de L'Oreal pe buze, știți voi, ăla cu balmande îmi place mie mult și locul meu clasic, nimic nemaipomenit la el. Bun, acum, știți ce urmează? Închem Uber și plec înspre AFI, mergem prima dată la Dior Backstage, vedem ce e pe acolo, filmăm, socializăm, pozăm, pupăm și mai vorbim.
Îi cerem voi, Andrei, dacă e să faci tot, dacă e cu ea și o lăsăm pentru că în curând începe evenimentul, da? Și nu uitați de funduța. Nu trebuia. Hai, s-a plecat. Mama, nici n-ai început și fac așa. Gata. Mare drag, nu mai pune, da? Mai vorbim. Doamne, lasă eu mai multe emoții ca tine să știi. Și nu mai punem. Gata, da? După aceea am vrut să fiu actor în liceu, am și reușit și în timp ce făceam jurnalismul am început să fac poze cu telefonul până când un detepiz de la o revistă mi-a zis dă-ni și nouă poza aia cu strugurii să o punem în revistă. Wish that I could let you go. Remember all we had. How could we get this bad? Where did we lose our glow? You live, you learn. When your heart is set to burn, fading away until the light will return. Someone bring me back to the time when our hearts unite. Bring me back to the time. Am vrut să vă arăt câteva imagini, primele care au apărut la mine pe blog, ca să vă dați seama cum eram și de unde am pornit, cât de jos am pornit și cam care era nivelul meu de cunoștințe în 2010. Astea au fost primele mele postări pe blog, însemnând o poză extrem de reușită. Știu că nu vedeți nimic, așa se vede și pe laptop, nu e o problemă la monitor sau ce e chestia asta. Efectiv erau niște poze foarte slab calitative, făcute de un om care habar n-avea cum se scrie, cum se face o poză, cum se editează, ce presupune online-ul, mai ales în ideea în care în 2010 nu erau foarte multe bloguri la noi. Atunci cred că a fost, nu știu, momentul de geneza, ca să spun așa, și a apăruseră, nu știu, cred că eram vreo 10 bloguri la momentul acela, cel puțin pe partea asta pe care mă axez eu. Lifestyle, beauty, fashion și așa mai departe. Și am pornit cu blogul Thrill of the Hill. De asemenea, era o modă în perioada aceea ca numele blogului să fie în limba engleză, nu care cumva să te reprezinți pe tine, adică nu aveam cunoștințe de branding, nici nu știam ce e aia branding personal. A urmat o perioadă de foarte lungi frustrări și momente de cumpănă în care am vrut să renunț și să plec acasă să-mi văd de ale mele, pentru că asta consuma foarte mult timp și energie și efectiv nu mi-aducea niciun fel de rezultat. Până la momentul la care am ajuns într-adevăr să am o comunitate și, nu știu, o colaborare plătită sau să simt într-adevăr o satisfacție prin ceea ce fac, au trecut niște foarte mulți ani. Și vă spun chestia asta în ideea de a înțelege că lucrurile bune nu se întâmplă așa, imediat. În cazul în care vă simțiți debusolați într-un fel, că, uite, există în online de, nu știu, un an, doi și fac și nu se întâmplă nimic pentru mine, lucrurile nu vin într-un an, doi. Pentru mine cel puțin n-au venit. Vreo 5 ani mă știau oamenii de la scara blogului și cam atât. După care, aici sunt câteva imagini din 2016, când am început să investesc puțin mai mult timp, mai multă energie, să caut inspirație și să mă gândesc cum ar fi ca totuși feed-ul ăsta să nu mai arate așa de penibil. Cred că drăguț. Și prima poză acolo este făcută cu o cameră foto, însemnând cu telefon. Pentru că în primii ani, pentru mine Instagram însemna scos telefonul din buzunar, pac, am făcut o poză, 30 de secunde am postat, hai, iubiți-mă, preamăriți-mă, sunt eu. Ceea ce bineînțeles că nu mergea așa. După care am început, cum v-am spus, să investesc puțin mai mult și cu toate că făceam prostii ca aceea de jos, poza aceea de jos care iarăși anunța un clip pe YouTube, încercam pe cât posibil să pun mai mult suflet în ceea ce fac și să mă implic puțin mai mult cu materialele pe care le creez. Acolo, mă rog, un plănos care atrage întotdeauna atenția. Uite, un sfat, dacă vreți multe like-uri, pisici și flori întotdeauna prind foarte bine. Așa arăta feed-ul meu de Instagram anul trecut. Astea sunt niște poze făcute într-un press trip în Praga, unde m-am cărat cu foarte multă aparatură după mine. Peste tot pe unde mergeam, eram cu rucsac în spate, pozează și aia și așa mai departe. Nu încerc să spun în un fel că este nevoie de aparatură super performantă
sau că trebuie să faci scolioză ca să ai poze reușite, pentru că începuse să-mi placă să mă joc un piculeț mai mult cu imaginile, ceea ce îmi place și în prezent, și creativitatea mea de principiu se duce pe partea asta, pe partea de poză. YouTube este zona unde sunt reală, ceea ce vedeți de zi cu zi, banalul, normalul, cotidianul și așa mai departe, iar partea de Instagram e lumea mea, nu neapărat perfectă, dar o lume în care mi-ar plăcea să trăiesc, unde e frumos, unde avem apusuri, unde avem porumbei și alte nebunii de genul ăsta, unde pot să mă joc cu imaginile și să creez. Dacă ne ajută cronologia și e corectă în materialul ăsta, v-ați dat seama deja că am terminat pe ziua de astăzi, sunt din nou acasă în pijama și fac doar încheierea pentru clipul acesta, după care v-am lăsat în pace. Spuneam că sunt foarte încărcată de emoții pentru că astă seara a avut loc acel World of Instagram, evenimentul în cadrul căruia am fost și eu speaker și am vorbit despre cum fac eu lucrurile, povestea mea, ce înseamnă pentru mine online-ul și cum funcționez în mod normal, de la, nu știu, poze, videouri și așa mai departe. Și a fost un eveniment cu o foarte puternică intensitate pentru mine, nu neapărat că a fost vorba de mine, adică nu, evenimentul mi s-a adresat mie, n-a fost despre mine, dar au fost foarte mulți oameni care m-au privit și m-au ascultat și am interacționat și au venit după să facem poze și să ne pupăm și a fost foarte intens, foarte, foarte intens, am simțit, nu știu, niște emoții și o căldură și efectiv un boost de creativitate care mi-a venit ca o energie de la voi, cei care ați fost acolo. Știu că probabil ați fi fost mai mulți în cazul în care nu s-ar fi ținut doar în București și îmi imaginez că mai erau și alți oameni care ar fi vrut să participe, dar au fost câteva sute de oameni și ăia care au fost, atenția pe care mi-au acordat-o, nu știu, mi-a umplut așa nivelele de energie și parcă sunt aproape că tremur. Foarte mișto, aș vrea să mulțumesc foarte, foarte mult organizatorilor pentru că m-au invitat și mi-au dat ocazia să țin acest, nu știu cum să-i spun, discurs, mă rog, să vorbesc efectiv, să vorbesc în fața oamenilor și de asemenea să mulțumesc și celor care au așteptat până când a venit și rândul meu, căci eu am fost ultima, am fost cea care a încheiat seara. A fost ceva absolut nemaipomenit. Am mai vorbit în fața oamenilor, deși nu atât de mulți, dar am mai vorbit în fața lor, însă de data asta parcă, nu știu, a fost cumva mai personal, pentru că mi s-a permis să vorbesc exact cum v-am spus despre povestea mea și asta a creat așa niște sentimente și niște trăiri în mine foarte, foarte speciale. Pe lângă asta, probabil ați văzut, în cursul zilei de astăzi am fost dimineață la evenimentul Dior, a fost drăguț acolo, deși nu am stat foarte mult, doar am fost așa, am făcut act de prezență după care am plecat. Ați văzut ce și cum pe acolo, nu știu să vă spun multe despre produse încă pentru că nu le-am testat și nu-mi permit să vorbesc fără să știu, așa că ați văzut doar superficial ambalajele, după care în cursul zilei, bineînțeles, muncă și seara am fost la evenimentul ăsta. Sunt convinsă că îmi scapă multe în clipa asta, poate pentru că gândurile mele sunt cumva așa aglomerate, învălmășite, este un mare haos la mine acolo, dar e un haos pozitiv, mă simt a fi într-un moment de la zen și fericit și chiar dacă emoționant și cumva, uite așa, dar chiar simt că este ceva fericit și nu știu cât reușesc să vă transmit. Pentru mine sunt niște lucruri foarte mari, faptul că oamenii ăia se uită la mine și ascultă și că fac liniște în momentul în care vorbesc, e extrem de satisfăcător pentru mine, e o împlinire imensă pentru mine, că sunt unul, că sunt doi, că e vorba de câteva sute. Spuneam că e o formă de respect și respectul ți-l câștigi, iar eu cred că am câștigat acest respect, sau cel puțin așa îmi dau senzația oamenii ăștia care mi-au dat atenția lor și pentru mine asta valorează foarte, foarte, foarte mult. Parcă m-am lovit în seara asta de un prag, de un toc de ușă, ca să mă exprim așa și da, m-a copleșit total. În altă ordine de idei, aici încheiem vlogul ăsta. Sper că v-a plăcut, că vi s-a părut interesant Clujul, atât cât am putut eu să-l filmez zilele astea, cât am fost acolo, nu foarte mult. Bineînțeles, multe mulțumiri Patricii și lui Emil că m-au găzduit și că m-au tolerat la ei acolo și că au petrecut timp cu mine. E o perioadă foarte aglomerată pentru ei și totuși au făcut timp pentru mine, ceea ce super apreciez și mă bucur tare, tare mult. Mulțumesc tare mult și vouă pentru că v-ați uitat la vlogul ăsta și sper tare mult să vă placă. Pentru mine e unul dintre cele mai speciale de până acum, chiar dacă poate nu e ceva wow. Vă mulțumesc din tot sufletul meu, să aveți o seară minunată și abia aștept să ne vedem data viitoare. Mulți pupici! Pa!